iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului acestuia. Iar în cartea Ezechiel, ultimele cuvinte pe care le găsim aici, după măsurătorile cetății sfinte, a cetății împăraților, a împăratului cel mare, de jur împrejurul cetății 18.000 de coți, și din ziua aceea numele cetății va fi Domnul este aici, Jehova Shama. Te binecuvântăm și mărim numele Tău, Dumnezeul nostru, și Te rugăm, poposește aici și gândurile noastre să fie ațintite la Tine, la dragostea Ta care ne strânge și la minunile pe care vrei să le faci în viața noastră. Amin. Luați loc, vă rog. Iată, eu sunt cu voi, spunea Domnul Iisus. Și sublinierea pe care o face e că va fi cu noi în toate zilele. Și am putea să spunem noi mereu, iată, Domnul este aici, Domnul este cu noi, Domnul nu ne lasă, nu ne părăsește. Iar Ezechiel, prorocul exilului, acela care a avut ochii să vadă poporul lui Dumnezeu dus în captivitate, dar să aibă ceruri deschise și acolo, vine și spune numele cetății va fi de acum, Domnul este aici. Și prin aceasta sunt două cuvinte pe care ni le dă numele Domnului, Jehova, Yahweh, Shama, Domnul este în locul acesta. Și lucrul acesta e un har pe care îl putem spune și noi, Domnul este aici, într-adevăr El este cu noi. Când au ieșit din Egipt, când au plecat spre Canaan, fără ca să aibă o hartă și un plan bine stabilit, probabil mulți au întrebat, voi cunoașteți câte pericole sunt până la granița cu Canaanul de demult? Și cineva ar putea să spună, uită-te sus la cer. Și noaptea acolo era un stâlp de foc cu vâlvătaie care ardea. Iar ziua umblau pe sub un nor. Arșița pustiei urma să ardă totul și să facă vrej din toate lucrurile, dar ei mergeau pe sub un nor și norul acela era Dumnezeu. Și ar fi putut spune, uită-te la nor, uită-te la stâlpul de foc, uită-te cine este cu noi, uită-te cine ne călăuzește. Cândva Elisei la Dotan, când împăratul Siriei a aflat cum de în consiliul de război secretele pe care le auzeau ei și le discutau se auzeau peste tot până în tabăra inamicului, cineva spune, nu, e un proroc acolo la Dotan în Israel care are un Dumnezeu care știe totul. Au înconjurat Dotanul, o armată întreagă, ca să ia ostatec un om. Și robul Domnului, pe bună dreptate, s-a speriat. Elisei spune, deschide-i ochii să vadă cine e cu noi și să știe cine ne apără. Și robul sau sluga lui Elisei, când vede oștirea cai și călăreți care erau în zarea cerească deasupra Dotanului și deasupra casei lui, vine și spune, mai mult sunt cu noi decât cu ei. Elisei a văzut cine era cu ei, că Domnul îi păzește.
la Isaia, la capitolul 6, cuvântul spune că în anul morții lui Ozia, în anul de restriște, în an de derută politică, un an în care socotelile oamenilor care erau dibaci a cunoaște vremurile, erau derutați complet, în anul morții lui împăratului Ozia, Isaia a fost în templu. Și în anul acela a văzut pe Domnul. Domnul era acolo. Iată cine este cu noi. Să fie încălzit cuptorul de 7 ori, spune Nebucadnețar, ca să facă scrum pe 3 tineri. Mulți din tinerii noștri care sunt aici încă n-au ajuns la vârsta celor 3 din Babilon, care au spus, noi nu ne închinăm împăratului, statuii împăratului din Valea Dura. Și ațițat împăratul, încălzește sau înfierbântă cuptorul, să nu mai rămână nimic din ei. Și i-au aruncat în cuptor. Dar ascultați-l pe împărat după câteva clipe. N-am aruncat 3 în cuptor? Cum de eu văd 4 și pe al 4-lea are un chip ca fiul de Dumnezeu. Domnul care este cu noi, Domnul care este aici, cel care nu ne lasă, să fie aruncat în groapa cu lei, dacă nu se închină numai mie, și Daniel deschide geamurile și se închină Dumnezeului adevărat. Împăratul cumva ținea, Daniel era unul din cei 3 sfetnici ai săi, peste 3 împărății, și pentru că porunca era atât de aspră, dă poruncă să fie aruncat în groapa cu lei, lei înfometați. Și mai spune, Dumnezeul căruia te închini să te apere și de dinții și de fiarele acestea, și îl aruncă în groapa cu lei. Nu știu cum a dormit împăratul în noaptea aceea, pentru că s-a sculat destul de devreme să meargă să vadă. A mai rămas vreun os din Daniel în groapa aceea. Știu însă că Daniel nu ne scrie, dar a dormit bine. A dormit pe coama unui leu care, dacă n-a avut dinți să-l muște pentru că un înger al Domnului i-a închis gura, a mai mărâit când a mărâit și apoi s-a culcat jos. Și îmi închipui că Daniel, ca să-i fie cald, și-a pus capul pe blana leului. Daniele, a putut Dumnezeu să te scape? Și din groapa aceea în care erau lei, Daniel îi spune, Dumnezeu a fost aici cu mine, nu m-a lăsat, a trimis îngerul lui să mă scape. Da, El este cu noi. Ioan Botezătorul a arătat spre Domnul, iată mielul lui Dumnezeu. Iată pe Cel care e cu noi și nu ne lasă, nu ne părăsește niciodată. Fica lui Iair a murit. Au adus și bocitorii să facă toată ceremonia aceea de înmormântare. Și la urmă vine și Domnul acolo. Și Domnul vine și spune, nu plângeți și nu vă bociți așa, fica n-a murit, doarme. Ceea ce era normal, cântăreții erau plătiți și vine Domnul și le spune, doarme. Și au început să-și bate joc de el. Nu știau cine era cu ei. Nu știau pe Cel care are stăpân, e stăpân și pe viață și pe moarte. Și Domnul îi dă pe toți afară și apoi spune, fetițo, scoală-te. Și cuvântul acela al dragostei lui Dumnezeu aduce înapoi viață în oasele care se desfăceau. Pe marea înfuriată, în timp ce valurile aproape să o acopere corabia, corăbioara pe care o aveau și erau ucenicii speriați,
Domnul vine și spune odată un cuvânt, taci, fără gură. Și dintr-o dată, ca un copil care ascultă, marea înfuriată se strânge și își adună valurile. Și spune evanghelistul Marcu că s-a făcut o liniște mare. Și după forfota și zgomotul acela îngrozitor al furtunii, liniștea parcă era și mai mare. Și atunci urmează uimirea ucenicilor. Cine este acesta care e cu noi? Cine e acesta care poruncește și îl ascultă și valurile și vânturile și cerul, îl ascultă și pământul și marea? De 3-4 zile Lazar e mort și până și surorile lui spun, nu vă duceți că nu e ermetic închis, au tras piatra, dar miroase greu. Lazar a murit. Și Domnul are un cuvânt simplu. Vedeți cine e cu noi? E mai mare decât toate nevoile și toate problemele pe care le avem. Cel care e cu noi are un cuvânt poruncitor și asupra furtunilor și peste viața noastră și strigă el, Lazare, vino afară! Și înfășat în feșele acestea ale giulgiului în care era prins și cu prosopul pus peste față, n-a mai avut timp să-și deslege legăturile și să-și arunce prosopul. Porunca Domnului trebuie ascultată imediat și Lazar iese afară și Domnul spune, deslegați legăturile și lăsați-l să meargă. Și Domnul e cel care este cu noi și astăzi. Același Dumnezeu care a creat cerurile și în grădina Eden îl caută pe Adam rătăcitorul care a călcat porunca, îl caută. Augustin spunea că avem în noi un gol cu forma, cu chipul lui Dumnezeu și îl căutăm să umplem golul acesta cu Dumnezeu și nimic cu altceva, pentru că numai El poate umple dol. Dar uitați-vă în prima grădină, Dumnezeu e Cel care îl caută. Adam se ascunde pe lângă pomi, pe după pomi și Domnul îl caută, Adame. Unde ești? Unde te-ai îndepărtat de mine? În răcoarea zilei ne plimbam și acum unde ești? Da, avem un gol în inimă și e adevărat că nu putem trăi până când nu-L găsim pe Domnul, dar așa cum spunea Ioan, noi îl iubim pe Domnul, dar întâi El ne-a iubit și în dragostea aceasta e pacea noastră. A umblat pe drum, un drum ca de ziua sabatului, un drum care obosește. Au ajuns acasă și acum rămâi cu noi, că pe spre seară ziua s-a dus și Domnul Iisus rămâne. Și nu știau cine era cu ei. Și abia când Domnul ia pâinea și după obiceiul lui face binecuvântarea și o rupe și le-o dă, văd în mâini semnele cuielor și au dat seama, El e Domnul. Și în momentul acela pâinea cade pe masă și Domnul dispare. Și cei doi ucenici ajung să se întrebe, nu ne ardea nouă inima când ne vorbea, că ne vorbea din cuvântul pe care îl cunoștea, pentru că era cuvântul care e viu și vorbea de cuvântul scris și arde inima. Și Domnul era cu ei, acolo în Emaus sau la Tiberiada, de pe mal Domnul întreabă și nu știau cine întreabă. Aveți ceva de mâncare? Toată noaptea s-au chinuit cu pescuitul și n-au pescuit nimic. Și Domnul le spune, aruncați mreaja în partea dreaptă. Și unul singur din ucenici vine și spune, a fost timbrul, a fost vocea lui. A fost vocea pe care o cunoșteau în ce se auzea de pe mal, de la o depărtare destul de mare.
aruncați mreaja în partea dreaptă. Ioan, cel care a pus capul la cină pe pieptul Domnului, spune un cuvânt mare, este Domnul. Petru imediat își ia hainele pe el și se aruncă în apă ca să meargă și să-l întâmpine pe Domnul. Cine e cu noi? E Domnul. E Domnul stăpânul. E cel care merită să fie onorat. Undeva cu scrisorile de la templu și cu o armată de oști care se poate să ducă pe credincioși la Ierusalim, în lanțuri, Saul din Tars, viteazul cunoscător de lege și iubitor de lege și prigonitor al bisericii, ajunge să vadă pe Domnul și de jos, din pulberea drumului spre Damasc, Saul întreabă, cine ești tu, Doamne? Cine e aici cu noi? El, cel ce stăpânește, cel care poruncește, el prigonitul, cel pe care îl prigonești tu, Saule, eu sunt. Ți-ar fi ușor să calci cu piciorul într-un țepuș. Și Saul nu mai e Saul, s-a întâlnit cu stăpânul, cu Domnul. Ioan pe Patmos. E pe Patmos acolo, aruncat ca să moară acolo, să nu-l mai chinuie alții, în uleiul fierbinte sau cu altele, să moară singur, că n-are ce să mănânce, o insulă pustie, numai pietre. Și Ioan vine și scrie, în ziua Domnului, eu, Ioan, fratele vostru, eram pe Patmos și deodată am auzit vocea aceea, vocea Domnului, vocea Sfântului lui Israel, Domnul e cu noi, Domnul nu ne lasă, a făgăduit și așa a spus și putem să spunem și noi, Jehova Shama, Domnul e aici, oriunde mergem, unde sunt doi sau trei, nu ne părăsește. La Detroit, acum două săptămâni, am predicat din Cântarea Cântărilor. A fost o predică simplă, mult mai simplă decât probabil merita să aibă adunarea și mult mai neputincioasă decât meritau cei care s-au chinuit atâta vreme cu fanfara și cântările ca să cânte și să laude pe Domnul. În Cântarea Cântărilor, în ultimul capitol, cine este aceea care se suie din pustie, rezemată pe iubitul ei? La urmă, la masă, vorbeam cu fratele Sorin și un om deosebit. Am văzut o finețe în felul cum a încercat să îmi spună ce a înțeles din predică și atunci i-am spus, frate, nu ți-aduce aminte de predica mea că nu merită și vreau să spun că mă simt așa de slab pentru că ceea ce trebuia să spun mai mult n-am subliniat. Și mă întreabă, ce n-ai spus? Am spus într-adevăr că biserica e frumoasă, era ziua de Rusalii în țară, ziua de aniversare când biserica a fost pornită spre biruințele Harului lui Dumnezeu. Am spus că cine este aceasta, uimirea și frumusețea bisericii de-a lungul veacurilor și spune acolo, vine din pustie. Nu vă mai legați, frați, punctul 2, nu vă mai legați de ce e aici, că toate sunt trecătoare, toate sunt gunoaie. Și am subliniat poate prea mult punctul 2, pentru că probabil e o defecțiune așa să fac morală și să... și apoi am dat punctul 3, frate Sorin, punctul cel mai important. L-am pus la urmă că acolo e așa, e așezat în Biblie și l-am lăsat și cu aia am încheiat.
e rezemată pe iubitul ei. Și aici trebuia să spun, frate Sorin, că biserica n-are putere în ea, că biserica e slabă. Da, e frumoasă, frumoasă ca luna și curată ca soarele, cum e arătată în cântarea cântărilor, dar n-are putere în ea. Biserica e rezemată pe iubitul ei. Puterea e în Hristos care e în biserică. Fără mine nu puteți face nimic, spunea Domnul. Suntem lipsiți, părăsiți, săraci și nimeni. Fără Hristos, Domnul, dar prin Hristos le avem pe toate. Și am stat și ne-am rugat împreună, pentru că ne-am minunat de faptul că Dumnezeu Preasfântul și Mare, El se leagă de noi ca să ne rezemăm de El. El, puternicul lui Israel, care ne duce și va avea biluința și victoria și El va veni. Da, Jehova Shama, El este aici. Îl simțiți? Richard Wurmbrand, cândva, iertați-mă că și așa am depășit timpul, nu mai contează că mai țin o oră sau... Asta e altă defecțiune a mea, nu mă mai puneți să predic. Îi spuneam unchiul Richard, lucram la Luminătorul și îi dau telefon. Unchiul Richard, vrei să dai un articol? Am un loc bun de o pagină frumoasă, trimite un articol. Și mi-a trimis un articol la care nu mă așteptam. Era probabil în preajma Învierii că îmi dă o experiență pe care a avut-o în tren. În același compartiment cu el a intrat un rabin. Părerea mea e că se cunoșteau dinainte. Un rabin evreu. Și acum doi evrei, un evreu creștin și un evreu fără Hristos. Și Richard Wurmbrand începe și îmi scrie în articol argumentele pe care le-a spus rabinului. Citește epistola lui Iacov. Iacov e evreu și îți dai seama că e evreu din ce scrie. E fratele Domnului. Acesta a stat și a copilărit cu Domnul și dă argumentele frumoase. Citește și vei vedea cât miez de har e în scrisul acela, și nu pentru învățăturile Domnului, ci pentru cine este Hristos Domnul. Citește ce scrie Saul din Tars, rabinul care a devenit Pavel, apostolul. Acesta a fost și el un alt rabin. Și citește și vei vedea dragostea de Hristos Domnul și cum s-a lipit de Dumnezeu atât de mult când cunoaște pe Dumnezeu prin Hristos Domnul Mântuitorul. Și apoi îi dă și alte argumente. 500 de, mai bine de 500 de oameni l-au văzut înviat pe Hristos Domnul și ăștia toți erau evrei, rabinule, aceștia credeau în Moise, știau legea, erau toți evrei și tu nu crezi? Și l-a convins în legătură cu învierea. Dar după o vreme rabinul iese din compartiment, își scutură picioarele și spune, a înviat, dar ce-mi pasă mie? Și Wurmbrand a mers mai departe în călătorie cu gândul unui faliment total. N-a reușit să-l convindă că să creadă în Hristos Domnul. După câteva săptămâni, la o evangelizare, o tinerică vine, spunea întâmplarea aceasta și și-a mărturisit slăbiciunea că n-a putut să-l convingă. Că de fapt nu convingem noi, Duhul lui Dumnezeu convinge. Și o tânără vine și spune, rabinului nu i-a păsat, aș vrea să vă spun că mie îmi pasă. Și aș vrea să întreb și astăzi, vă pasă că a venit aici Mântuitorul? Vă pasă că a suferit pentru noi?
Vă pasă că a vărsat sângele pentru mântuirea noastră? Vă pasă că e aici cu noi? Dacă da, să ne predăm mai mult în slujba Lui, să-L slujim cu mai multă scumpătate. E o notă pe care a pus-o Richard Wurmbrand. Rabinul acela, după câteva luni sau ani, a ajuns să creadă împreună cu soția lui în Hristos Domnul. Dar a trebuit să plătească un preț scump. Era vremea prigoanelor și el și soția au fost duși și nimeni nu i-a mai văzut. Vă pasă că Domnul e aici cu noi? Vă pasă că El ne iubește așa de mult, că lasă slăvile cerului ca să stea cu noi? Doamne, ai milă de noi și iartă-ne, că deseori nu ne dăm seama cât de măreață e dragostea Ta pentru noi. Și Apostolul Pavel venea și spunea: sunt bine încredințat. Ce cuvinte de aur! Că nici viața, nici moartea, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile nu vor fi în stare să ne despartă. Nu numai asta, dar nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Aș vrea să vă spun că mie îmi pasă. Mereu mai mult aș vrea să mă contopesc în dragostea Lui și dau slavă Domnului că în orice pas, la orice cotitură, pe orice uliță, pe orice drum, El e cu noi, nu se desparte de noi. Nici viața, nici moartea, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici adâncimea nu ne vor despărți de dragostea lui Dumnezeu care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Slăvit să fie Domnul și numele Lui să fie binecuvântat. Amin.